Bine ai venit la Praf de Copt! Fac niște brioșe cu vanilie foarte pufoase, cu mici note crocante de la picăturile de ciocolată și glazură. Am aici 2 ouă, 110 grame zahăr tos, 130 ml smântână lichidă, 100 ml ulei, 175 grame făină, 5 grame praf de copt, o linguriță esență de vanilie, 50 de grame picături de ciocolată și jumătate de linguriță sare. Pun ouăle și zahărul în bolul mixerului și mixez la viteză mare până când compoziția se deschide la culoare și devine pufoasă și cremoasă, circa 7 minute. Între timp pornesc cuptorul la 170 de grade Celsius cu ventilație și amestec făina cernută cu sarea și praful de copt și le las deoparte. Pregătesc și tava pentru copt. Am aici o tavă specială pentru brioșe în care pun hârtiile de brioșe. Folosesc forme mici de brioșe cu baza de 2,53 cm pentru că îmi plac mai mult brioșele mici. Mai pregătesc o tavă că vor ieși în jur de 30-33 de mini brioșe. Compoziția de ouă și-a triplat volumul, așa că reduc viteza mixerului la mediu și torn uleiul în fir subțire, apoi pun smântâna lichidă și esența de vanilie. După ce s-a omogenizat, schimb telul de la robot cu paleta, adaug făina și mixez doar până se încorporează. Adaug picăturile de ciocolată, mixez câteva secunde și compoziția e gata. E o compoziție un pic mai densă, dar totuși curgătoare. Acum pun compoziția în poș și o torn în forme. Se poate pune și cu lingurița, dar mi-e mai ușor cu poșul. Nu umplu complet formele, mai las un pic de spațiu pentru că vor crește la cuptor. Pun brioșele în cuptorul preîncălzit pentru 20 de minute. Brioșele s-au copt și le scot din cuptor, după care le pun pe un grătar și le las să se răcească. Se pot lăsa așa, sunt foarte bune, dar sunt și mai bune cu glazură deasupra. Așa că fac o glazură dintr-un albuș, 250 de grame zahăr pudră cernut și o linguriță de zeamă de lămâie, pe care le amestec într-un castron. Vreau să ornez brioșele cu mai multe culori și împart glazura în 3 castronele. O glazură o las albă și în celelalte 2 pun foarte puțin colorant și amestec. După care pun glazura în poșuri și ornez brioșele. Brioșele trebuie să fie reci când le glazurez ca să nu se topească glazura. Brioșele cu vanilie se fac ușor, sunt foarte gustoase și într-o oră sunt gata. Și îmi place să le ornez chiar dacă mi ia vreo 20 de minute în plus.